văcuțile. Fain. Buzu. Și fără să plătești intrare. Și ai vândut motorul. Nu! Nu, să nu vă întoarceți. Hai că poți, Iule. Uite așa. Și mă tot lovesc. Nu cred, că eu m-am oprit de ploaie și a ieșit soarele. Măcar s-a pregătit. S-a oprit ploaia, iar eu m-am echipat. Fain. Bă, sunt echipat? Sunt echipat, nu? Așa. Bă, e bine totuși că... mă depășește autobuzul. Vai, ce lasă după el, așa am luat eu tot. De bine că norul rămâne în stânga, eu mă duc undeva în dreapta. Eu sper că așa să rămână. Totuși, trebuie să merg eu puțin mai repede, altfel mă depășesc toți. Nu lasă tot praful ăsta de apă, de ploaie. Fui puțin viziera, o amordare, nu mi-o la nimic să o curăț. Bikerul petardă. Bă, caută ceva vreme, poate e serie, dar nu dau pe nicăieri. Aș mânca ceva așa, gen o plăcintă cu brânză, cu mere. Cred că cer prea mult. Uite aici, ia să văd. Acolo avem un pas. Văd unde mă duc eu să bag ea. Bag, fac aici dreapta. Poate face stânga, ha? Nu. No. Încă puțin și ajungem la mănăstirea Voroneț. 5 km ajungem. Am avut și atât de murdară. Ia uite, și pe aici. Hai de capul meu cu ploaia care m-a prins. Hai. Ajungem la Voroneț. Am ajuns la mănăstirea Voroneț. Doar că aici avem șantier în lucru. Hai să nu luăm un loc de parcare de mașină și o parcăm aici pe colț. Hai că intrăm puțin, vedem biserica și ridicăm drona. După aceea de aici mergem la Humulești. Ce se poate vedea pe aici? Spărați, se plătește intrare? Cât e intrarea? Ok, mersi. Oare ce să fac, să dau 10 lei? Sau nu? Bună ziua! Nu, nu, mulțumesc! Eu vă mulțumesc! Este mutură pe partea asta. Și am ajuns și aici. Fain, așa. Hai să dăm mutură. Mănăstirea Voroneț. Unul dintre obiectivele turistice care le-am selectat prin simplu fapt că sunt în zonă. La fel ca și la Humulești. Și am zis, bă, e păcat să nu trec să văd și Voroneț. Trebuie să mă decagulez, să dau casca jos și să intru. Nu o să intru. Din păcate, la intrare am întrebat. Nu pot ridica drona, drept urmare, o să ne continuăm drumul. Am ajuns la 2000 de kilometri, am făcut-o și pe asta. 2000 făcuți, continuăm cu restul. Și ia ce-ne, mă, înfălticeni, mă. Păi stai, mă, așa, că pe acolo eu nu pot să intru. Am ajuns? Hai să așteptăm popidul. Ia să luăm noi o masă. Hai că să-mi las astea la masă acolo. Și ai vândut motorul? Să trăiești, domnul Edu. Hai că vin, mă, te pierdui, mă, uite, mă, lași un pic oamenii liberi. Și acum, dacă toți suntem aici, hai să vă dau și cât un sticker, că toți le-am adus. Hai fi fain. Rapidule, două vă dau, ia uite. Mersi. Pentru mister aici, două stickeri faini.
200 de clipi. Oh, dar dacă suntem aici, dă să-ți dau și eu. Stai, stai. Dă-mi sticker. Da, dă-i pierd. Numai că trebuia să spui parola. Dar parola sigur nu știi. Ride like a ninja. Ride like a ninja. Băi, am ajuns la Fălticeni, am întâlnit Jacupido. Am întâlnit cu Mr. Ninja. Mă duc să... Suntem aici la o cafeluță, la o țigăruță și am discutat una alta, ne-am cunoscut, mă bucur foarte mult. Fain, oamenilor, mulțumesc mult pentru timpul acordat. Mă întâlnesc cu Fidu, cu Mr. Ninja și sper să ne mai vedem. În nordul sălbatic, așa cu siguranță ne mai vedem. Unde e frig, mai frig decât în Brașov. Dar să știi că e chiar frig. E răcoare, tare. E răcoare. A fost și vreme urâtă și în ultimele două zile. Și ce să zic, pare rău că uite n-a ajuns și Vali. M-ai abandonat. Dar păi nu știu, Edule, pe unde umble, nu știu. Ca să vorbești cu el, că tot a zis, bă, când ajung aici vreau să văd și eu să vorbesc cu Cupido. Dar totuși, mă bucur că ați avut timp. Mă bucur mult. Încă o dată, vă salut și sper să ne vedem cu bine. Salut! Salut. Neata! Bă, du-te, bă! A, domnul Vali! Hai noroc! Salut! M-am cam pierdut pe aici. Bă, nu e bine să intre pe contrasens, știi? Nu e bine. Dar am trecut odată pe aici. Păi tu ai de dus acolo. Da, am freză mișto, a? M-am dat cu gel mult azi dimineață. Gata. Hai cu nosul aici la băiatul. Frumos, îmi place suportul de număr. Dar tu când ești cu motorul nu pui numărul, nu? De ce ai stupat aici la kilometraj? Nu merge, nu? Nu merge. Nu merge, da. Să rămână mult, dar ne dă sănătate și micuța domnului. Dar fuge tare motorul, fuge tare? Apoi cred că... Asta e o bestie. Apoi nu știu, apoi cred că... Stai cu noi. Mamă, ce bine e fără rucsac. Dăm o tură mică aici cu Mr. Ninja din Fălticeni. Pam, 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 pam. Păi ce ai făcut, mă, Valică? E frumos din partea ta? Ai asistență la frânare? Hă? Ai asistență la frânare? Ce faină e butelia aia de nos. Vă rog. Noi facem stânga, dreapta. A, în dreapta. Facem wheelie-uri, facem, a? Ne-am întâlnit și cu Pidu. Ne-am întâlnit și cu Mr. Ninja Motovlog. Ne îndreptăm spre cheile bicazului. Oh, ce calci, ce bine. Să avem o zi faină pe bicaz. Altceva acum. Nu! Nu! Fuck, e verde! O secundă. Vrea să răzbune pe mine, îl simt. Ce să uită? Terorizat. Sper să reușim să ieșim din Fălticeni.
Bă, nu mai am benzină, o să fie trist. Baftă, mă. În ce parte trebuie să mergem noi? Puteți să intrați aici și mergeți mai în față și după aia trebuie să faceți dreapta și ce zicheți. Auzim cu bine. Ciao, ciao. Hai la Bicaz.